Imaginați-vă un tânăr cititor care își descoperă prima carte preferată, ghidat de cineva care iubește cu adevărat lectura. Un părinte, un profesor sau chiar un prieten. Scânteia din ochii lor în timp ce ascultă povești, entuziasmul când împărtășesc recomandări sau încurajarea blândă de a explora lumi noi între pagini. Toate aceste momente modelează o pasiune pentru lectură pe tot parcursul vieții. Un model pozitiv nu doar îți dă o carte în mână, el îți împărtășește bucuria descoperirii. Entuziasmul lor este contagios, transformând lectura dintr-o activitate solitară într-o aventură împărtășită. Cu fiecare poveste discutată, fiecare personaj dezbătut, încrederea cititorului crește. Încep să se regăsească în povești, iar ideea de a citi de plăcere devine nu doar posibilă, ci irezistibilă. Astfel, un singur model poate aprinde o reacție în lanț. O dragoste pentru cărți care durează o viață întreagă și poate îi inspiră și pe alții la rândul lor. Imaginați-vă un tânăr cititor care stă chiar la începutul călătoriei sale în lumea lecturii. Prima carte pe care o ia în mână poate fi un moment de cotitură, o introducere nu doar în povești, ci și în bucuria de a citi. Alegerea cărții potrivite pentru început este foarte importantă. E ca și cum i-ai da cuiva cheia unei lumi noi, o lume care pare primitoare, interesantă și ușor de atins. O primă carte bine aleasă vorbește despre interesele cititorului, despre visurile și curiozitatea lui. Poate fi o aventură palpitantă, o prietenie sinceră sau o lume plină de magie. Când povestea rezonează cu cititorul, el se simte văzut și înțeles, ceea ce face mult mai probabil să se întoarcă pentru o altă carte și încă una după aceea. Pe de altă parte, o carte care pare prea grea, prea plictisitoare sau care nu are legătură cu interesele lor, poate închide acea ușă înainte ca ea să fie măcar deschisă complet. De aceea, părinții, profesorii și mentorii care ajută la alegerea primei cărți joacă un rol vital. Îndrumarea lor atentă poate aprinde un obicei pe tot parcursul vieții și o dragoste pentru lectură, care crește cu fiecare pagină întoarsă. Cartea potrivită la momentul potrivit nu doar distrează, ea dă putere. Îi spune cititorului, există povești acolo pentru tine. Și această descoperire poate schimba cu adevărat o viață. Imaginați-vă că îi dați unui copil o carte plină de cuvinte și idei mult prea complicate pentru vârsta lui. Entuziasmul de a citi se poate transforma rapid în confuzie sau frustrare. De aceea, alegerea cărților potrivite vârstei este atât de importantă. Când poveștile se potrivesc vârstei cititorului, ele devin aventuri accesibile, pline de teme, limbaj și provocări care au sens pentru etapa lor de viață. Lectura potrivită vârstei nu înseamnă doar vocabular sau număr de pagini. Înseamnă să găsești povești care rezonează cu propriile experiențe, întrebări și visuri ale cititorului. Pentru copiii mai mici, cărțile cu imagini vii și text simplu, ritmat, îi atrag, făcând lectura să pară o joacă. Pe măsură ce copiii cresc, poveștile pot introduce emoții mai complexe, aventuri mai mari și întrebări mai profunde, mereu într-un ritm care se simte potrivit. Când un cititor se regăsește într-o poveste sau descoperă ceva nou care se potrivește lumii sale, lectura devine o bucurie, nu o corvoadă. Stârnește curiozitatea, râsul și chiar empatia. Această conexiune îi face să revină pentru mai mult, transformând lectura într-o pasiune pe tot parcursul vieții. Asigurându-ne că fiecare carte este adaptată vârstei și intereselor cititorului, deschidem ușa către experiențe pozitive de lectură. Și o dragoste pentru cărți care crește cu fiecare capitol pe care îl explorează.